Salutare, bine te regăsesc astăzi, numele meu este Matei și astăzi îți propun să vorbim despre calculul unor derivate din subiectele de bacalaureat, evident, pentru că ăsta este scopul acestor mini-ședințe pe care ți le propun. Iar aceste subiecte sunt extrase din bacul de anul acesta, de la științele naturii, chiar din modelul propus de minister. Hai să începem cu prima problemă. Este vorba de o funcție, f de fi pe minus 1 infinit cu valoare lineară, f de x egal cu e la x, supra x minus 1. Bun, trebuie să calculăm derivat. Cum calculăm derivat? Observăm că avem un raport. Întotdeauna un raport se calculează în felul următor. Numitorul de jos este la puterea 2. Și acum, prima derivată ori a doua nederivată minus prima ori a doua derivată. Aceasta este regula de derivare a unui raport. Așadar, dacă aplic teoria pe acest exemplu, voi avea numitorul este la puterea a doua, așadar x minus 1 la puterea a doua, iar primul derivat ori al doilea nederivat. Primul derivat e la x derivat ori al doilea nederivat minus primul nederivat ori al doilea derivat. Și acum, să trecem la treabă. Pun linia de fracție, x minus 1 la a doua nu-l voi desface pentru că nu are sens. Iar acum, sus, e la x derivat întotdeauna este e la x pe lângă x minus 1, minus e la x, ori. Cât este x minus 1 derivat? X minus 1 derivat este, se bază pe o descompunere de scădere. Așadar, x derivat minus 1 derivat, se împarte derivarea pentru fiecare număr, x derivat este 1, fiind un polinom la puterea 1, iar puterea, în derivare puterea e scade. Pe baza proprietății x la n derivat, este n, x la n minus 1. În schimb, eu având x la puterea 1, în momentul în care 1 trece în față, scăzând puterea 1, o să rămân cu x la puterea 0, adică 1. Minus, orice constantă derivată este 0. Așa, 1 minus 0, 1. Deci, voi avea aici derivata 1. Bun, în momentul de față, pot să dau faptul comun pe e la x, pe lângă x minus 1 pe care îl aveam deja, minus 1. Supra x minus 1 la pătrat. X minus 1 la pătrat. Așadar, voi avea sus e la x pe lângă x minus 2 supra x minus 1 la pătrat. Ședința era formulată astfel încât să demonstrăm că derivata funcției este egală cu acest raport. În momentul în care ai ajuns la acest raport, problema ta este finalizată și ai reușit să duci la bun sfârșit această soluție. Mersi frumos pentru atenție. Te rog să analizezi acest exemplu și să-mi spui dacă ai ceva întrebări. Lasă-mi un comentariu jos și hai să dăm drumul la treabă, pentru că mai sunt câteva zile și e păcat să nu faci acest subiect de derivate. Mersi frumos pentru atenție, îți doresc o zi faină. Mersi!